Steaua sus răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește, că astăzi curata, prea nevinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Dar ce s-a întâmplat, Maria, de ești așa de tulburată? De-abia au plecat niște păstori ce s-au închinat pruncului, spunând că un înger li s-a arătat, nevestindu-le bucurie mare, că s-a născut lumii Mântuitorul, care este Hristos Domnul. Și atunci, mulțime de oaste cerească s-a arătat împreună cu îngerul, lăudând pe Dumnezeu zicând: Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni binevoire. Da, m-am întâlnit și eu cu păstorii. Mergeau lăudând pe Dumnezeu grei tuturor despre prunc. Doamne, văd cum se împlinește aievea tot ceea ce mi-a vestit îngerul la Nazaret. Bucură-te ceea ce ești plină de har. Domnul este cu tine. Binecuvântat ești tu. Dorește, Doamne, robii tăi ascultă. De peste mări și țări au venit 3 crai la răsărit. Între să chină la picioarele pruncului. Să nu vă speriați. Binecuvântat ești, Doamne, binevoiește a primit pe noi, robii tăi, să convenim să îndrumnesc ca preîntânație, a te slăvi înaintea oamenilor și a-ți aduce daruri. Aur ca unui împărat, stăpânitor al cerului și al pământului, conducător al neamurilor pe căile împărăției veșnice. Tămâie ca unui arhiereu, tu sfințești oamenii și toată lumea. Tu o vei curăța de fără de legi. Smirnă ca unui învățător, că vei învăța neamul omenesc legile cele drepte ale lui Dumnezeu și vor avea activitate desăvârșită spre viață, spre luminare și spre câștigarea împărăției veșnice în veacul veacului. Slavă ție, Doamne, ai milă de robii tăi. Eu sunt îngerul lui Dumnezeu. Am venit să vă vestesc fapta groaznică pe care Irod are să o săvârșească. El caută să ia viața pruncului. Să nu mai treceți pe la cetate, pe la Irod, căci el nu știe locul nașterii Fiului lui Dumnezeu. Prea bine, Sfinte Îngere al lui Dumnezeu. Scoală-te, ia pruncul pe mama sa și du-l în Egipt și stai acolo până ce îți voi spune, fiindcă Irod are să caute pruncul ca să ia viața. El căuta, voi în morți-a da, dar pruncul Iisus din țară s-a dus. Fie lăudat, binecuvântat, de-a pururea min, de-a pururea min. Știam eu că nu trebuia să mă cred în acei mai străini ce-au încercat să amenințe pe mine, Irod cel Mare. Au plecat pe altă cale, dar n-au știut că sluga mea credincioasă i-a urmărit pas cu pas, scoperind locul unde era pruncul ascuns. De-abia aștept să vină centurionul cu porunca îndeplinită. Dar ce face soldatul acesta de târnă? Poruncă, Măriata. Spune repede ce ai făcut. Măriata, întreg Betleemul este scăldat în sângele tuturor pruncilor de până la 2 ani, răpuși de lăncile vitejilor săi. Dar pe prunc a murit? Da, Măriata, toți pruncii Betleemului au murit. Poruncesc ca pentru fapta ta să se duci la vistirie și planează legislației. Poți pleca. În sfârșit, de acum se va mai vorbi de un singur rege și acela va fi numai Irod cel Mare. Numele meu va fi rostit cu teamă de tot, de buzele tuturor, de la Roma până cei din urmă cături. Aha! Tare, mărite stăpâne! Îndrăznește sluga credincioasă. Cum bine știi, Maria ta, soldații din garda regală au îndeplinit porunca, ucigând pruncii de până la 2 ani. Dar statele mi-au vestit că au văzut o familie, adică o bătrână femeie, ce purtau la piept un buc abia născut, au trecut prin orașul Gaza, se îndreptau pe Egipt, unde vor ajunge cu siguranță în 2 zile. Nu pot spune cine erau, doar am aflat că veneau din împrejurimile Betleemului, unde pot să se... Bine, poți pleca. Doamne, Tu aici? Dumnezeu m-a trimis să-ți vestesc pedeapsă divină. Sufletul tău zbuciumar, care a îndrăznit să-L înfrunte pe Dumnezeu veșnic de sânge nevinovat.
Cel care a nesocotit cuvântul trimis prin proroci este înalt este. Pururi să fie rătăcitor în întuneric și să nu-și găsească niște veci.